Înainte să începi să urmărești videoclipul, așează-te cât mai comod și apasă butonul de like și abonare pentru a fi primul care află toate secretele emisiunii. Cu siguranță vei fi impresionat de ceea ce vei descoperi. Casa Iubirii îți urează o vizionare plăcută și îți mulțumește pentru susținere. Relația dintre Robert și Katinka continuă să țină telespectatorii cu sufletul la gură, deoarece nimeni nu mai știe ce să creadă despre ei. Deși Robert a dat inițial de înțeles că are sentimentele rănite și nu ar începe o nouă relație în Casa Iubirii, iată cum Katinka, împinsă de la spate de Bianca, a știut să-l țină aproape și au fost împreună la o întâlnire de noapte. În urma cu câteva clipe, am anunțat că Robert și Katinka pun punct cunoașterii. Dar mulți m-ați întrebat ce se întâmplă pe mai departe cu Robert și dacă va forma din nou o relație cu Mihaela, după o întâlnire minunată la munte. Lucrurile nu mai merg la fel de bine între Robert și Katinka. Katinka este dezamăgită de faptul că Robert devine recalcitrant fără niciun motiv și nu vrea să asculte sfaturile ei, ceea ce îi provoacă multă suferință și o face să se simtă că ea este singura care a investit sentimente în această relație. Pe de altă parte, Robert îi reproșează Katinkai gelozia exagerată, la fel ca și în cazul Mihaelei. Băieții îl susțin acum pe Robert, după ce l-au despărțit de Katinka și au scăzut în apreciere, spunând că tânăra este o persoană foarte geloasă, în timp ce Bianca rămâne de partea Katinkai și îi spune lui Robert că exagerează. Această situație nefericită a dus la un conflict acerb între Robert și Bianca, iar certurile lor au escaladat în vechile conflicte. Într-un mod surprinzător, Robert a intervenit în discuții și a luat apărarea Mihaelei. Este de neimaginat că o astfel de schimbare de situație se va produce într-un timp relativ scurt. Așa cum a început rapid cu Katinka, tot așa se va și încheia. Aceasta este dovada că nu au existat sentimente profunde implicate. Cel care a pierdut în această situație a fost Robert, care a căzut în capcana Biancăi, iar Mihaela a căzut în capcana lui Radu. Pe măsură ce finala se apropie, Bianca rămâne favorita în casa fetelor, în timp ce în casa băieților favoritul este Radu. Totul depinde acum de Robert și de decizia sa de a se împăca sau nu cu Mihaela.